Când auzi cuvântul de streamer în România, probabil te gândești la Hymen, Imogen, Mitsu, Bisoi Petruț. Stai, ce? De când e Bisoi un streamer? Sau cine e el? Că e adevărat, Bisoi a acaparat lumea streamingului de la noi din țară și a dus-o la un alt nivel. Poate chiar e la momentul actual cel mai mare streamer de la noi din țară. Ok, dar ce treabă are Ioana Sfinxu cu toate treburile astea? Ajungem și acolo. Mai întâi, abonați-vă și voi la canal să facem 1000 de abonați, așa văd și eu că merge treaba și aduc content fresh rău. Revenind, hai să o luăm cu începutul. Cine e Bisoi Petruț și cum a apărut în online românesc? Bisoi este un tânăr din Pitești care provenea dintr-o familie bine situată și și-a făcut debutul pe YouTube în februarie 2023 cu un clip despre mașini. Am intrat ilegal pe Transfăgărășan și am lovit mașina. Clipul a atras atenția, dar succesul său inițial părea să fie doar o curiozitate, al doilea clip având view-uri mult mai scăzuți de față de primul. Cu toate acestea, Bisoi a început cu o nișă legate de mașini, inspirându-se din stilul lui Dorian Popa, adică și thumbnail-urile sunt foarte similare cu ce posta Dorian prin 2020. Dar cum a ajuns relevant? TikTok-ul și Instagram Reels au fost platformele unde Bisoi a prins cu adevărat aripi cu sketch-uri despre șoferi de BMW. Salut, salut! Zici și mie, te rog, spre Pitești? Salut! Seria 6, benzină, nu e diesel ca toate obosite, N55 320 de cai, 2016 facelift. Hai să-ți arăt și interiorul. Aici l-a remarcat Zbâr, care i-a oferit prima mare colaborare să facă câteva TikTok-uri împreună, etc. De acolo, treaba a început să meargă foarte bine pentru Bisoi. S-a împrietenit mai bine cu Zbâr, venea în fiecare weekend în Cosmopolis să filmeze cu el și după Zbâr i-a zis: bă, mai am un apartament unde nu stă nimeni, dacă e poți să stai aici. Și așa s-a mutat acolo. La început nu se întovărășise cu Gami, nu aveau nicio treabă, până când Ioana și Gami s-au despărțit. Zbâr era din ce în ce mai ocupat și cumva Bisoi și Gami s-au împrietenit mai bine, fiind și de aceeași vârstă, având aceleași interese de mașini și cumva s-au ajutat reciproc. Gami pe YouTube nu mai era atât de relevant, iar hazul lui Bisoi i-a reînviat cumva cariera. Bisoi la rândul său și-a diversificat conținutul, nu mai făcea doar clipuri despre mașini, începea să fie recunoscut pentru glumele sale. Într-un clip de-a lui Gami din vara 2024, Bisoi s-a înțeles foarte bine cu o femeie pe care o striga doamna Mihaela. Doamna Mihaela! Uite pe doamna Mihaela. Să ține cineva de asta. Erau mimuri pe TikTok, comentarii și Bisoi a știut să profite. A făcut 3 videoclipuri virale cu ea, iar de aici cariera lui avea să se ducă tot mai sus. A participat și la Fugiți de acasă, alt moment unde a devenit mult mai relevant. Și lumea deja începea să râdă la glumele lui și să pară o față cunoscută. S-a remarcat prin toate miștourile lui cu Yasmin din emisiunea respectivă și lumea aștepta cumva să vadă o posibilă relație între ei doi, dar nu s-a concretizat nimic, mai ales că unele glume erau deplasate. În timpul emisiunii Fugiți de acasă, Bisoi a început cu live-urile. Reacționa la episoade din show, deci nu era nimic așa de wow, până când a devenit ca Senat de România. De ce spun asta? Păi a început să aducă persoane relevante pe care lumea și le dorea mult să le vadă pe un live. L-a adus pe Albert Năbână, pe Ini Sebi și după cu o săptămână înainte de Crăciun, atunci cred că a devenit cel mai mare streamer din România. Doar gândiți-vă că făcea live-uri în fiecare zi și nu făcea live-uri plictisitoare. Avea mereu pe cineva invitat. Făcea grătar în casă, spărgea televizorul, dădea foc la brad, efectiv pur entertainment, exact ca un streamer din afară. Dar invitații pe care i-a aducea pe live îl propulsau și mai mult. L-a adus pe Shelly, pe Iulie Neamțu, pe Dan Diaconescu, pe Abi, adică doar gândiți-vă, Abi n-a mai fost niciodată pe un live până acum. E ceva huge că fix la Bisoi a venit, au făcut content și așa a mai văzut lumea și ce face el. Era o persoană cu care lumea n-a mai interacționat de ani de zile. Și ce să mai zic de live-ul cu Dan Diaconescu? A fost un moment iconic. Recrearea OTV-ului pe un live și pe YouTube e altceva. Mai ales că au și completat fazele memorabile, cum ar fi momentul în care Bisoi s-a băgat într-un tomberon. Trebuie să vorbim ceva. O să parte ceva așa. Ce? Batman? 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 Ce a făcut mă ăsta? Batman? Domnul Dan Diaconescu? Bună seara, domnul Dan Diaconescu! Și gândiți-vă că nu a făcut divertisment doar pentru puștani. Până și unii adulți probabil au urmărit live-ul să-l vadă pe Dan Diaconescu înapoi la o emisiune. Dar unde devine situația o problemă? Până acum pare că tot ce face e bine. Păi, pe live-ul cu Iulie Neamțu. Acolo au fost dedicații căci erau mulți lăutari și s-a făcut și dedicația asta. Un leu pentru Ioana Sfinxu. Și încă un leu pentru situația cu care acum... Da, aici apare din nou o dramă. Se vede că Gami nu prea vrea să zică ceva despre despărțire, dar nici nu-l deranjează ce face Bisoi. Adică s-a mai întâmplat încă o dată chestia asta și mult mai rău. Pentru Ioana Sfinxu.
Cum Ana, aici a răspuns și noul iubit al Ioanei prin TikTok-ul ăsta. Nu pot să mă pronunț cu situația asta, dar dacă ea l-a înșelat pe Gami cu băiatul ăsta Adrian, care e un fost tovarăș de-al lui Gami, nu cred că își permite să vorbească despre masculinitate. Nu pot să zic că ceea ce face Bisoi este frumos, dar o face și pentru entertainment. Asta se cere în România, dramă, etc. și nu doar în România, peste tot. Păi Bisoi pare că de aici încolo toți o să crească pe platforma asta. Pare că va deveni un YouTuber și un streamer mare. Unde e problema la el? Consider cumva că hazul și glumele lui trebuie să fie și controlate. Se poate ajunge într-un punct în care să-i fie întoarse glumele și lumea să nu mai vrea să colaboreze cu el, să-și piardă și audiența, adică postura în care el, contentul pe care îl face, este și foarte riscant. Au mai fost unele cazuri în care poate ai exagerat, spre exemplu la poligraf cu Iasmin. Iasmin, ai vrut vreo secundă să faci cunoștință cu băiatul meu? Ai întrebări serioase sau? Sunt întrebările care mi s-au pus în mână. Ai copii și nu știu? Eu nu fac așa ceva. I'm sorry. Și Costimax a zis că asta e Caterinca de clasa 8-a. Mana, dacă va avea niște limite, cred că va putea domina toată piața asta de vlog, de streaming, pentru că e bun la ceea ce face. Dacă vreți să mai vorbim și de alte persoane din online în românesc, scrieți în comentarii și o să fac videouri. Cam atâta pe azi, dați-vă voi un subscribe să facem 1000 de abonați și vă pup!